Vreau să vă spun așa. Ieri am făcut o emisiune cu ecouri foarte, foarte serioase și mă bucur că s-a uitat nu atât multă lume, că eu nu mă laud ca alții cu audiența. Niciodată nu m-ați auzit și nu o să mă auziți ce audiență a făcut emisiunea mea în raport cu altele de la aceea stație sau de la concurență. Vă spun doar atât. Am produs foarte multe valuri în sistem. În sistemul sanitar din România și în politica din România. Am primit foarte multe telefoane. De la Dalea, bă, hai mă, ce dracu, mă, ce vrei, ce interese ai, ce te mână în luptă, până la bravo, bă, Tudore, să-ți dea Dumnezeu sănătate, e corect ce faci. Taberlake fiind, spre marea mea sperietură, quasi egale. Și ca importanță, adică băieți de băieți și doamne de doamne în ambele tabere, dar și ca număr. Invitații voștri astăzi sunt doi parlamentari care reprezintă cu cinste partidele lor, Florin Manole, deputat PSD, și senatorul Daniel Fenechiu. Le mulțumesc amândurora, fiindu-mi amici, unuia o să-i spun Daniel, celuilalt Florin. Vă spun așa, scandalul mare este acum și mă bucur acum, am văzut și eu, n-am știut. Multe lucruri se întâmplă în B1 fără să știu eu. Am văzut că diseară vine ministrul sănătății la noi la post. Foarte bine. Motiv serios să vă uitați. Poate îl întreabă, poate va primi întrebări legate și de ce discutăm noi acum, la ore mai mici. În sensul în care se urmărește privatizarea, atenție mare, programelor naționale medicale. Ca să spun două dintre ele, să știți despre ce vorbesc. Cancer și diabet. Sunt vreo 800.000 de bolnavi de cancer în România. Știu că nu o să mă credeți, dar ăsta e numărul. Sunt vreo 2 milioane de bolnavi de diabet. Știu că sună absolut halucinant, dar ăsta este numărul real. Diverse forme de diabet cumulate strâng aproape 2 milioane de bolnavi. Unii insulinodependenți, alții nu și așa mai departe. Programele naționale odată privatizate ar însemna, din punctul meu de vedere, o schimbare majoră pentru mulți. Adică ar împărți România clar, clar, definitiv, irevocabil în două. Ăia cu bani și cu relații vor trăi, vor supraviețui, ăilalți vor muri, mulți dintre ei cu zile. O să avem multe, multe informații. De ce? Pentru că sindicatele cer ministrului Costache anularea programului de privatizare a acestor programe naționale. Am să vă întreb pe amândoi dacă știți, dacă nu discutăm, că e posibil ca subiectul să nu vă fie foarte la îndemână, domnilor parlamentari. Cum vede PNL-ul și cum vede PSD-ul viitorul sistemului sanitar din România, de vreme ce vă spun încă o dată ceea ce bănuiesc că știți, că de-aia conduce țara în Parlament, avem doar 3 milioane de contribuabili și 17 milioane de beneficiari ai sistemului sanitar numai în țară. Nu mai punem pe ea din diaspora. Doamne, cât bun simț în liniștea asta. Cât bun nu simț. Există, nu e vorba de bun simț. Ba da. Fără îndoială, viziunea asupra sănătății este o viziune care pornește din maniera în care un partid politic vede lucrurile. Așa cum probabil este cu ochiul, se vede cu ochiul limpede și se vede în spațiu public din contestarea unor măsuri ale guvernului Orban și a inițiativei ale Ministrului Sănătății, se vorbește mai nou de privatizarea sistemului de sănătate, care pornește de la un demers al guvernului Orban, care merge pe ideea de a finanța efectiv serviciile, indiferent că acestea sunt prestate de către spitale de stat sau spitale particulare. Bă, nu e același lucru, Daniele. N-am înțeles. Nu e același lucru. Eu nu am spus că e același lucru. Păi dacă ministrul este indiferent dacă merge banul către privat sau către stat și sub ce formă merge, nu e regulă. Nu, dar nu așa se pune problema. Problema care se pune este următoarea. Din perspectiva cetățeanului, da? Important este să beneficieze de servicii de calitate. Nu beneficiază. Păi nu știu dacă beneficiază sau nu. Nu beneficiază, că spun eu. Dar știi cum va fi? Nu știu cum va fi. În orice caz, dacă se va privatiza într-un fel sau altul. Nu se privatizează nimic. Nu se privatizează nimic. Faptul că se finanțează anumite programe care pot fi implementate, prestate și de către spitalele sau clinicile private, nu e nimic altceva decât o formă de concurență care, în contextul în care este făcută onest, în condițiile în care treaba asta nu va genera o dezavantajare a spitalelor de stat, poate fi benefică pentru România. Bine. Dacă da. Este o formă de favorizare a spitalelor de stat, există o problemă. Pentru că amândoi știm foarte bine că de multe ori, în momentul în care ai o problemă și te duci la un spital de stat și problema scapă de sub control, oamenii aia cheamă 112 și te trimit la spitalul de stat. Însă, nu putem porni pe premiza că sistemul de sănătate
care este în momentul de față în zona clinicilor particulare, nu vrea să perfecționeze și nu vrea să producă sisteme de calitate. Domnul Cârstoiu, bună ziua! Bună ziua! Domnule, mai sunteți liderul Sindicatului Național al Farmaciștilor, Medicilor, ăstora? Da, da. Bravo! Domnul Cârstoiu, de ce faceți, domne, valuri în societatea civilă, de vreme ce, iată, de la nivelul Senatului României, domnul Fenichiu vă spune că totul e în regulă și că sistemele, atât privat cât și de stat, trebuie să funcționeze în paralel și că decontările sunt binevenite în ambele sisteme și că nu e nicio problemă? Îmi dați voie să vorbesc ca simplu ce făceam? Vreau să vă aud mai tare, rog, colegii, dați un pic pe domnul Cârstoiu mai tare la... Pot să vorbesc ca cetățean? Vă rog frumos, vorbiți ca ce vreți, dar vorbiți sincer. Ca cetățean, da? Banii pentru sănătate sunt o valoare deja determinată. A spune că sistemul public de sănătate nu va fi afectat, el fiind în subfinanțare cronică, nu va fi afectat când o parte din acești bani se vor muta de la spitalele statului la spitalele private, cred că matematic nu e posibil, da? Noi ne așteptam la o mai bună administrare a spitalelor publice și la atragerea către, prin legislație, către sistemul privat de bani noi. De ce, după aproape 20 de ani de legea sănătății nouă, să zicem, nu există asigurări private de sănătate? Domnul Cârstoiu, am înțeles. Nu există, ba există, domne, și asigurări private de sănătate, pentru că ea cu bani mulți... Nu. Știți cum sunt acele asigurări? Domnul... Barbu mă cheamă. Barbu, ați avut vreodată o problemă să apelați la asigurarea casco la mașină? Nu am. Eu am mașină și am asigurare casco. Vreau să vă spun, așa se întâmplă cu asigurările private de sănătate. Banii se primesc foarte greu, de obicei ești obligat să dai banii din buzunar, să te ceți sau să te judești cu asiguratorul privat de sănătate. În momentul în care începi să te îmbolnăvești cam des, îți crește exact ca la casco rata de asigurare și la un moment dat nu mai devine convenabilă, de sistemul de asigurări private de sănătate, nici pentru aia care au bani nu este convenabil, da? Domnul Cârstoiu, din nefericire se discută superficial. Nu este vorba de 2-3 programe naționale de sănătate în care privatul deține o cursă destul de bună din piață. Nu de ele este vorba. Nu e vorba de programul de diabet. Nu e vorba doar de programul de oncologie. Nu e vorba doar de programul de nefrologie. Sunt programele de endoprotezare. Este programul pacientului critic, despre care nu s-a discutat, că e o chestiune care este, cum să vă spun, mai de specialitate, adică pacientul bun, care este reanimare. Bun, dacă tot vorbiți ca cetățean, vă rog să-mi spuneți într-un minut, două, maximum, care sunt problemele, idei pe care are guvernarea privind sistemul sanitar acum și pentru care ați făcut această scrisoare. Noi, ideile dumneavoastră, n-am de unde să le știu eu, că încă mi se clar, sincer, așteptam să avem și noi întâlnire cu oamenii care decid din Ministerul Sănătății până acum. Nu am avut. Probleme sunt din guvernarea trecută, că eu mă știți, sunt sindicalii, sunt cu sindicatele, nu cu partidele, da? Pe mine nu mă interesează cine este la conducerea României. Dacă nu se face ceea ce considerăm noi că ar fi o cale corectă, criticăm, da? Că de-aia suntem sindicate, da? Da. Domnul Cârstoiu, bun, am înțeles. Vă întreb direct. Dacă nu ar exista contractele cu Casa Națională de Sănătate, ar putea exista vreun spital privat în România? Cred că foarte puține. De ce? Cred că foarte puține, fiindcă orice punem de afacere a lui se bazează pe contractul cu Casa Națională de Asigurări de Sănătate. De aici pleacă totul, da? Și dacă luați și studiați tot ce s-a scris în ultima săptămână pe acest subiect, o să aflați tot felul de informații. O să aflați că unii din mari operatori de sănătate de România sunt în proces de vânzare de pachete de acțiuni chiar majoritare. Bineînțeles că această măsură a guvernului crește valoarea acelor acțiuni. Asta se zvonește în piață, ca să zic așa. Unul dintre este public deja din 1 octombrie, un proces de vânzare de la una din companiile mari din sănătate din România. Ce vreau să vă mai spun, uitați-vă pe hartă. Dom'le, câte spitale private sunt la Vaslui? Care va fi beneficiul cetățeanului din Vaslui? Știți că în 2018 500.000 de cetățeni români din zonele astea mai puțin circulate nu au apelat la medic fiindcă nu au putut? Nu sunt medici de familie 600 de localități din România, da? Acești cetățeni n-au nici măcar un medic la care să apeleze. Gândiți-vă că medicina
primar, adică medicina de familie în România a fost, ca să zic, privatizată de acum 20 de ani, da? Am înțeles. Piața așa reglat. 600 de localități, mai avem medici de familie. Mulțumesc mult, domnul Cârstoiu. Domnul Cârstoiu, eu sunt de acord cu dumneavoastră. Atâta vreme cât prezentarea dumneavoastră prezintă o serie de probleme, fără îndoială ele există, că dumneavoastră știți ce vorbiți. Însă, vedeți dumneavoastră, faptul că există un deficit de 600 de medici de familie nu e datorită faptului că a fost privatizată medicina de familie, ci ține de alte resorturi. Pe de altă parte, atâta vreme cât ai un text constituțional care îți vorbește de faptul că de egalitatea în fața legii, atât al unui furnizor privat cât și al unui furnizor public, eu cred că este contraproductiv să favorizăm un furnizor public doar pentru că este public. Eu cred că trebuie să generăm competiție, să generăm competiție pe calitatea serviciilor și, în ultimă instanță, cetățeanul este cel care alege. Pentru că acolo unde se duce cetățeanul, va exista finanțare de la casă și vor rămâne pe piață acei furnizori de servicii medicale care produc servicii de calitate. Eu așa îmi permit să cred, fără să fiu de specialitate. La telefonul avem și rămâneți la telefon, domnul Cârstoiu. Bună ziua, domnul Duță! Bună ziua! La telefon, oameni buni, fostul șef al Casei Naționale de Asigurări de Sănătate, Lucian Duță. Domnul Duță, văd că este, de fapt, în opinia multora, o furtună într-un pahar cu apă și că nu este nicio problemă cu această posibilă privatizare a unor programe naționale, atenție, și cu finanțarea în mod egal, echidistant, a privaților și a spitalelor de stat în același timp de la casă. Domnul Barbu, bună ziua, în primul rând dumneavoastră și telespectatorilor dumneavoastră și invitațiilor dumneavoastră. Am semnat că și astăzi am spus un lucru extrem de simplu. E de bun simț să credem un lucru elementar, că orice serviciu prestat de furnizorii privați nu este un serviciu gratuit, la fel cum este acel serviciu prestat de stat. De pentru care orice ar spune Ministrul Sănătății și orice ar spune orice politician, lucrurile sunt extrem de clare. Orice ban public care pleacă către sistemul privat este grevat de o coplată, deci de banii cruți plătiți de pacient. Am auzit și argumentația invitațiilor dumneavoastră care spun că pacientul este liber să aleagă, de acord cu dumneavoastră. Eu niciodată nu am fost împotriva sistemului privat, din contră, l-am sprijinit, dar serviciile contractate cu sistemul privat trebuie să fie făcute într-o anumită limită pentru a nu afecta accesul la servicii medicale gratuite a celor care au nevoie și nu-și pot permite. Domnul Duță, ca să înțeleagă lumea, de ce ar limita accesul românilor la actul medical dezvoltarea relațiilor dintre Casa Națională și mediul privat? Păi e foarte simplu, pentru că se taie din banii alocați pentru servicii gratuite, sunt transferați către sistemul privat și sistemul privat va cere bani în plus. Ați înțeles, domnul senator, o secundă, bani... domnul Duță, ați înțeles care e problema, domnul Fenechiu? O mare, vă spun ceva, 90% domnule senator dintre laboratoarele de analize din România, 80 ceva la sută, ca să nu știu exact, spre 90% sunt private. Da. În momentul în care noi vorbim acum, eu cu tine, Daniele, românii nu știu, au aflat ieri de la mine și de la încă 2-3 ziariști onești, că a face analize în România va deveni apanajul doar a celor cu bani. De ce? Tocmai ce spune Duță acum. Pentru că neavând bandă de contare, da, va trebui coplată. Adică vrei să-ți faci analize? Da. Dom'le, banii s-au terminat, îți plătești analizele. La stat e moca, că decontează CNAS-ul. La privat e mai complicat. Am greșit, domnul Duță? Nu, n-ați greșit, așa este. Deci în momentul în care discuți despre... Cel mai toxic, ascultați-mă un pic, cel mai toxic act care s-a dat este ordonanța doamnei Pintea, ca să fim corecți. Corect, am vorbit de ea ieri. Deci este cea mai toxică pentru că s-a statuat oficial că furnizorii privați aflați în contract cu Casa de Asigurări, care până acum erau obligați să dea aceste servicii gratuit, vorbim de laboratoare, da, de servicii interdisciplinare, acum pot să-și pună coplată cât doresc. Corect. Adică s-a tăiat asta spuneam și eu domnului senator și domnului deputat, așa Lucian. Așa este. Așa este. Oprește-te puțin, domnul Cârstoiu. Da. Ceea ce spune fostul șef al Casei Naționale e corect sau minte?
Nu minte, de la 1 aprilie o să intre în vigoare o ordonanță care va pune coplată la orice serviciu de contat prin casă către asiguratorii privați. Cât cum va afecta de la 1 aprilie asta prostimea pe noi, pe ăștia mulți, 18-19 milioane? Majoritatea dintre noi oameni săraci. Nu sunt economist ca să vă spun. Nu, domnule, dar spune așa din experiență, nu sunteți economist, ok. Vor fi oameni care nu vor mai avea, din lipsă de bani, acces la toate actele medicale pe care alții le vor avea? Lucrul ăsta clar se va întâmpla, fiindcă vă dați seama, banii sunt aceiași. E vreo că o conviziune care va să ne spună că după 1 iunie anul acesta, sănătatea va primi 10% în plus. Nu! Noi constatăm că urmează zonul de strângeri bugetare, deci vor fi și mai puțin bani. Eu nu înțeleg cum cu aceiași bani sau cu mai puțin bani, sistemul public de sănătate va putea să oferească un serviciu, el fiind într-o subfinanțare cronică. Da? România are cea mai mică alocație pe sănătate pe cap de locuitor, din UE, da? Bun, ultima întrebare, domnul Cârstoiu, și rămân după aia cu invitații și cu domnul Guță. Voi, sindicaliștii, cum apreciați sau ce faceți, nu știu, sau ce măsuri credeți că ar trebui să se ia pentru ca cele 3 milioane de contribuabili care acum asigură banii pentru sănătate să poată fi mai mulți sau cu bani mai mulți, pentru că este singura țară din Europa, oameni buni, unde contribuie la sănătate, la Casa Națională, 3 milioane de români și beneficiază toți. Nu, sunt 6 milioane de contribuabili. Nu, domnule, sunt 3 milioane, cum spun eu. Sunt 6 milioane. Opriți-vă puțin, domnul Cristoiu, opriți-vă un pic. De unde sunt 6 milioane? Păi sunt 5 milioane de contracte de muncă și sunt circa 1 milion de persoane fizice autorizate. Sunt 6 milioane? Da. Aici are repetate, domnul Felichiu. Atunci îmi cere iertare, informația pe care v-am dat-o și ieri și azi este greșită. Sunt 6 milioane de contribuabili la 17-18 milioane de beneficiari. Corect. Bine, domnul, întrebarea e aceeași. Mulțumesc mult, Daniel. Să stabilim un lucru pentru început. Da. În România nu există asigurări de sănătate. Dumneavoastră nu aveți o poliță, n-ați încheiat un contract cu Casa Națională de Asigurări. Da? Noi plătim un impozit pentru sănătate. Cum plătim aceleași impozite din care, de exemplu, se asigură apărarea țării? Da? Dumneavoastră vreți să spuneți că decât 6 milioane de români vor să fie apărați, ceilalți nu vor să fie apărați? Nu știu, la întrebarea asta nu știu să răspund, poate domnul Florin Manole sau, nu știu, parlamentar, eu nu mă percep, sunt mai mic. Din punctul nostru de vedere, ca să vă spun, a distruge un principiu care există în multe țări europene, sistemul privat de sănătate este complementar sistemului public de sănătate. Se adresează celor care își permit să mai dea un ban în plus. Am și o întrebare, dacă la unul dintre noastre, domnul Duță sau domnul Cârstoiu, câte contracte din cele 6 milioane sunt pe salariu minim pe economie? Păi 70% presupun, din ce am citit. Am înțeles. Deci îmi cer scuze. Da. Sunt 6 milioane, dintre care mai mult de jumate sunt cu salariu minim pe economie. Voi nu vă dați seama, stimați telespectatori, ce adevăr vi se spune acilișa la B1. Situația este dramatică, sistemul e în colaps. Contribuie... Dacă ar fi pe salariu întreg, adică un salariu cât de cât normal, nici 3 milioane nu contribuie. Dar pe salariu minim contribuie o pleiadă de români. Adică o contribuție infimă de la 6 milioane de români pentru restul țării. Toată țara. Plus rudele din afara țării, care, prin legea dată de, nu știu cine, de PSD, PNL, nu știu, sunt și ei asigurați. Chiar dacă trăiesc în Spania, Franța, Anglia, când vin acasă sunt asigurați pentru că soțul sau soția din țară plătește, ăla de acasă plătește o contribuție și sunt asigurați doi oameni sau trei. M-ați înțeles în ce țară trăim? Și vrem servicii ca afară, vrem spitale, vrem tratament, vrem să nu mai moară bolnavi de cancer. N-avem cum, bă, fraților. Vreți analize toți? Nu o să mai fie. Da? Dacă-mi permite să intervin un pic. Vă rog. Eu îl cunosc de foarte mulți ani pe Ludovic Orban și știu că e un om foarte onest. La fel și pe domnul Penechiu, știu, este un om extrem de onest. Îi cunosc dinaintea problema... ta și îl cunosc că sunt amândoi onești. Da, problema este următoarea. Actuala echipă de la Ministerul Sănătății, orice ar spune dânșii, nu au credibilitatea morală și nu-i crede nimeni că serviciile acestea vor fi în continuare gratuite. De ce? Pentru că acum, înainte de a fi puși acolo pe scaunele alea, ei sunt angajați unor mari furnizori de servicii medicale private. Bine, asta nu înseamnă că ei aici reprezintă în funcțiile de la Ministerul interese private. Credibilitate, eu v-am spus de credibilitate politică și credibilitate în spațiu public. Bine, eu v-am spus că PSD-ul a avut ministrul Lamborghini sau Maserati sau Ferrari, cum îl chema pe ăla, care era la fel de suspect ca... Și
La, și ce, ce a făcut? Că n-a făcut nimic. Bun, ok, deci, dar nu putem, nu putem, adică, domnul Duță, nu putem pentru că cineva vine din mediul privat să punem anatema, domne, acolo lucrează în folosul privaților. Vroiam să vă spun că modalitatea lor de comunicare nu este corectă în acest moment. Ar trebui să vină să explice cu cifre, pe cazuri concrete, că, într-adevăr, pacienții nu vor suferi. Diseară se va întâmpla, domnul Luciane, Luciane, diseară se va întâmpla la B1 TV. Domnul Costache, pe care, pe care acuzat albizează primul, va, va explica, probabil diseară, uite, la ora 21 scrie pe ecran, va fi domnul Costache la noi la B1 TV, în mod firesc. Domnul, domnul Barbu, eu am, am, am condus sistemul ăsta 2 ani și jumătate, deci pe mine domnul Costache nu mă poate păcăli. Eu vă spun pe scurt, ce se face acum este în detrimentul categoriilor defavorizate și este un transfer de bani publici către sistemul privat cu tăierea accesului unor sute de mii de oameni la servicii medicale. Asta este concluzia mea. Mulțumesc mult, domnul Cârstoiu. Mulțumesc mult, domnul Duță. Domnilor parlamentari, comentarii pe acest subiect extrem, extrem de important, pentru că vizează toată populația României. Nu aș vrea să fac trei afirmații. Eu mă tratez în sistemul public. Și sunt mulțumit de sistemul public, chiar dacă îmi dau seama că sunt multe lucruri care trebuie schimbate. Da? Eu vreau să spun că sunt alături de tine întru totul, Daniel, sunt alături de Fenechiu întru totul. Sistemul public de sănătate în România, dacă ar fi condus de oameni sănătoși la cap, și nu mă refer la Costache, este exact cum spune Fenechiu. Avem niște medici, niște echipe și niște oameni minunate, minunate! Asta nu înseamnă că la privat nu sunt și acolo oameni buni. Da, te ascult, sunt de acord cu tine. Analizele, în schimb, în general, exceptând situațiile în care sunt internat în spital, așa, mi le fac în mediul privat. Lucru numărul 2. Nouă ne-a fost prezentată această reformă, da, într-o manieră în care am primit argumente și garanții că nu va genera o situație mai, mai proastă pentru contribuabilul la sănătate de orice gen. Deci, din punctul ăsta de vedere, este obligat, până la proba contrarie, să cred în ministrul Costache, pentru că e ministrul în guvernul meu și pentru că a venit cu niște argumente în sensul ăsta. Lucru numărul 3. În momentul în care am constatat că lucrurile nu stau așa, eu cred că e o datorie de onoare a oricărui om politic să reacționeze. Îmi scrie o doamnă din Grecia, da, care urmărește și emisiunile tale, se pare că se uită și la mine, doamna Magda Cariolodu. Bucură, ți-a scris că se uită la mine, nu la tine. Da? Nu te-am bătat cu apă aici. Așa. Doamna din Grecia se uită la emisiunea mea, de care beneficiezi tu. Nu, că mă urmărește și la alte emisiuni. Deci mă urmărește și la alte posturi. Bine, domne, ok. Și îmi spune așa, eu ca asigurat mă duc la acel laborator doresc, vorbim despre analize medicale, iar casa de asigurări îl face de contul. Recent am făcut analize de sânge anuale, plus altele mai speciale și am plătit partea mea 7 euro. Deci asta îmi spune doamna în momentul ăsta, da? Dar ea și alege laboratorul. Cu cele și acum, dai cu manta în bila 8, atenție mare, că e senator, e liderul senatorilor liberali. Tu le spui oamenilor să se pregătească, să pregătească și ei 7 euro la patistuție să ducă la doctor? Eu citesc un mesaj care am primit. Dar nu e, așa e în Grecia. Așa, așa este în Grecia. Păi da, dar în Grecia cine n-are 7 euro ce face? În România știi ce? Apropo, 5 ori 7, 35. 35 de lei fac la Batistă. Știi când îți faci nodul la Batistă? Vă spune Florin că știe. La el la țară, în Ialomița sunt mulți săraci. Nu râde că așa e. Care au bani în Batistă. Sau femeile bătrâne la susțin aici, bagă mânuța și scoate hârtiuța, se uită la ea, da? Aia care n-au 7 euro, ce fac? Domnule, eu ți-am dat un exemplu. Eu am înțeles exemplul. Doamna, da? Pe de altă parte, în spital nu plătești niciodată analizele. Poftim? În spitalele publice nu se plătesc analizele. Ok. Florin Manole, PSD. Am făcut câteva notițe pe parcursul discuțiilor care au avut loc până acum și o să le iau așa, punct cu punct, cât mai pe scurt. În primul rând, un lucru care trebuie să fie absolut clar. PSD se opune vehement acestui proiect. Și vom face tot ceea ce depinde, imediat o să vă explic, tot ceea ce putem noi, care sunt instrumentele noastre, să împiedicăm chestiunea asta, nu să o îmblânzim, nu să o negociem, să fie, să dispară dintre ideile pe care vrea să le înfăptuiască guvernul PNL. De ce? În primul rând, vreau să zic că nu este un proiect care afectează doar categoriile defavorizate, așa cum am înțeles noi, cetățenii României, să definim categorii defavorizate. Adică pe cei mai săraci, săracii săraci. Pentru că o să vă dau un exemplu. Nu o să vă spun cât de apropiată, dar o rudă de-a mea s-a operat de cancer acum un an și jumătate. Și vă spun că o astfel de boală poate sărăci
pe aproape oricine din România. Pentru că, deși ai un venit peste medie, tratamentul ăsta e atât de scump și durează atât de mult, încât la un moment dat nu mai ești un om mediu, de nivel mediu. Adică nu-i numai împotriva săracilor chestiunea asta, aia nici nu mai discutăm, nu mai am nicio șansă. Poți să sărăcești o familie cu o boală de genul ăsta dacă nu te protejează statul. Yes. Unul la mână. Doi la mână, s-a spus aici despre public-privat, că n-ar trebui să se facă diferențe. Eu cred că trebuie să se facă diferențe, pentru că scopul unui spital public este să ofere cetățenilor servicii cât mai bune și pentru cât mai mulți dintre oameni. Scopul unui spital privat, în mod legitim pentru orice întreprindere privată, este de a produce profit. Evident, în niște limite, cu niște reguli, dar obiectivul pentru care se înființează un spital privat este să se facă profit. Domnul Manole, sună bine. Așa, să vă spun ceva. Da? Să vă spun, oameni buni, fiți atenți un pic, ca să înțelegeți cum... Florine, stai o secundă. Ce spui tu este nu numai adevărat, e și de bun simț. Dar eu vă spun și ție și celor de acasă. În România, jaful din anii 90 a început așa. Ca să cumpărăm tractoare de afară, am distrus fabricile românești. Ca să cumpărăm pâine de afară de la turci, am distrus agricultura României. Ca să cumpărăm carne de porc, am ajuns la cea mai scumpă carne, am distrus continuu de la Timișoara, care făcea 2 milioane și ceva de porci pe an. Acum, eu cred că se va duce în gard sistemul public de sănătate ca să facă loc unui sistem privat. Să fie păcatul meu dacă vorbesc greșit. Dar dacă e așa, România va fi clar a bogaților care scapă de orice boală, mă rog, cu voia lui Dumnezeu, și a săracilor care vor muri cu zile. La telefon, pentru că ai pronunțat o rudă, ai vorbit de o rudă de-a ta, să-i dea Dumnezeu să trăiește? Absolut. Să-i dea Dumnezeu și măicuța. E un caz fericit. Să-i dea Dumnezeu sănătate. Lupta cu cancerul nu e ușoară. Este chiar președintele Asociației Bolnavilor de Cancer, domnul Irimia, bună ziua. Imediat o să vin la noastră. Vă spun așa, domnul deputat și domnul senator. Se uită la noi foarte, foarte mulți români, a căror viață depinde de ce decideți voi în Parlament, PSD-ul și PNL-ul. Că la voi doi, ca partide mă refer, PSD, PNL, bine, mă, și USR-ul, hai să nu scăpar dacă nu-l bag în seamă. La voi doi, pilonii politici din România, asta decizia față de poporul ăsta, Florine și Daniele. Da. Voi doi decideți, indiferent care dintre voi doi va fi la putere și pentru câtă vreme, că slabă domnului alu Manole au fost la putere ani de zile și uite unde am ajuns, acum sunteți voi la putere și lucrurile nu știu unde merg. Domnul Irimia! Bună ziua dumneavoastră și invitațiilor dumneavoastră. Cum văd pacienții oncologici, adică Dumnezeu să le dea putere și sănătate și să-i țină în viață pacienții bolnavi de cancer, cum văd discuția asta și posibila modificare a programului național oncologic, printre alte programe naționale? Chiar dacă o să vă mire, pacienții o văd foarte bine. Bravo! Și vă explic și de ce. Pentru că și până acum, noi ne făceam tratamentele stat-privat, domnul de la PSD râde, dar datorită lor, sistemul este dincolo de gard, sub gard, și vin cu argumente, dacă vrea domnul, că am dat statul în judecată în conducerea PSD-ului și am câștigat peste 30 de procese cu dumnealor. Au distrus sistemul de sănătate. Să nu spună dumnealor că la stat e moca și la privat se plătește. Se plătește și la stat cu aceeași monedă ca și privat. E vorba de ce au făcut cu sistemul de sănătate din România. Suntem de acord cu liberalizarea programelor naționale, dar să nu existe coplată. Este clar pentru noi pacienții și vom susține în continuare acest lucru. Dar vorbim și de finanțare. Dacă nu finanțăm corect sistemul de sănătate, acest proiect ambițios nu va avea nicio șansă. Pentru că cu aceiași bani nu putem trata privat stat același număr de pacienți. Clar. Și serviciile medicale nu sunt decontate la prețul real. Sunt sub prețul real de mulți ani, iar privatul ia acea coplată tocmai pentru a avea banii necesari pentru serviciul medical prestat. Mă învârt ca pacient cu cancer, cu două cancere, și la stat și la privat. Avem specialiști de elită, dar au îngropat sistemul de sănătate. De ani de zile spun că au introdus acest sistem de sănătate în comă profundă. Nu mai putem reanima decât să stimulăm concurența, pentru că am colorat politic
conducerile spitalelor, s-au furat bani la stat cu nemiluita și se vorbea de moralitate. Ce au făcut sindicatele până azi? N-au făcut nimic, ce au cerut salarii. Atât. Dar să ceară îmbunătățirea sistemului de sănătate, nu. Opriți-vă un pic, domnul Irinia. Opriți-vă. Cine a furat banii casei naționale? Cine a furat banii? Domnul Irinia, cine? Cine? Burcea și alte restul. Cine a furat banii de la casă? Păi și cei care au fost arestați, stimate domnul Barbu. Pot să întreb și eu ceva? Am uitat, avem memoria așa de scurtă. Nu, domnule, vă întreb ca să amintiți celor de acasă, nu pentru mine. Și de domnul Purcea vă spun sigur, bani de la îngrijirea pacienților. Am înțeles că și domnul Tuță are probleme serioase cu procese. Nu am argumente pentru domnul Tuță în acest sens, dar vorbim de moralitate, vorbim de funie în casa spânzuratului, de fapt. N-avem nicio șansă, stat privat, dar susținem un lucru clar, e dreptul nostru, banul urmărește pacientul. Vreau să vă întrebe domnul deputat Manole ceva. Eu, cu tot respectul, eu vă respect opiniile și nu cred că disputa Partidului Social Democrat în subiectul ăsta trebuie să fie cu pacienții, ci cu liberalii. Dar vreau să vă întreb, dumneavoastră care păreți informat în legătură cu sistemul public de sănătate, sunteți mulțumit cu finanțarea pe care o dă guvernul acum sistemului public de sănătate? Adică vi se pare că s-a schimbat ceva în bine din punct de vedere al banilor? Pentru că vorbeați despre faptul că e subfinanțat sistemul și aveți dreptate. Întotdeauna o să fie nevoie de bani mai mulți la sănătate. Dar anul ăsta sunt mai puțin decât anul trecut și ăsta nu este un ritm de îmbunătățire a situației, din contră. Domnul deputat, de ani de zile, noi spunem clar să finanțați cu minim 6% conform cerinței europene sistemul de sănătate. Dar nu fiți România mai politician decât mine. Eu v-am întrebat dacă știți cumva anul ăsta nu cumva e mai puțin finanțat decât anii trecuți? Că eu vă zic că este. Bugetul sănătății este mai mic. Eu vă întreb, să știți că și cu liberale am avut procese, nu numai cu PSD-ul. Deci dar cu oricine greșește foarte bine să aveți proces. E ok, bineînțeles, eu îmi apăr drepturile. Corect. Și apăr pe cei care m-au ales în funcția aceasta. Domnul președinte, vă întreb așa, domnul președinte, știm, cei care ne mai pricepem un pic, știm că unul dintre tratamentele în lupta cu cancerul este radioterapia. Majoritatea centrelor de radioterapie din România sunt private, e corect ce spun, da? Da. Bun. Dumneavoastră, ca președinte al asociației care reprezintă interesele bolnavilor de cancer, puteți să-mi spuneți că în viitor, după 1 aprilie, nu va exista coplată la tratamentul radioterapeutic, adică cei bolnavi de cancer, dacă își fac radioterapie, nu vor plăti la privat nimic? Întrebare. Credeți că vor plăti sau nu? Nu cred că vor plăti, exact cum nu plătesc nici azi. Deci, este modificarea... Clar. Nu se plătesc... O secundă. Bani la radioterapie. Ordonanța pe care a dat-o Sorina Pintea și care prin votul PSD-ului, nu numai altul, dar votul majoritar al PSD-ului, că ei dețin controlul, s-a transformat în lege, domnule președinte, permite furnizorului de servicii privat să ceară coplată în astfel de cazuri, inclusiv bolnavilor de cancer la radioterapie și am dat un singur exemplu, sunt multe. E ok. Sistemul de stat, dacă am desfințat privatul acum, sistemul de stat este copleșit, nici măcar nu funcționează. Ce de acord, dar eu vă întreb de ce nu rămâne radioterapia la privați gratuită, susținută de stat, să nu plătească omul, că sunt bolnavi de cancer cu bani și sunt bolnavi de cancer fără bani, iar pe aia care n-au bani și se va spune... Domnul Barbu, domnul președinte. Sunt dezinformat, radioterapia în România nu se plătește. Nu sunt, domnule, dezinformat, eu vorbesc de modificările aduse de legea generată de ordonanța lui Pintea. Care lege a fost votată și... Pe care noi am contestat-o anul trecut. Dom'le, ați contestat-o, să vă dea Dumnezeu sănătate. Domnul președinte, ați contestat-o degeaba, ea a fost votată în Parlament, ce dracu, ne păcălim unul pe altul. Ea va intra în vigoare. Va intra în vigoare. Iată, pagine înapoi, am ieșit cu scrisoare către Dumnezeu. Pentru că nu mai aveam cui să ne adresăm, a fost o scrisoare deschisă către Dumnezeu cu problemele cu care ne confruntăm noi. În momentul de față, nu o ducem mai bine. O ducem la fel de prost. Deci nu cred că cineva va avea un panaceu universal să ne trateze pe toți în mod foarte real. Adevărat. Vin și eu lângă Florin Manole și vă spun, haideți să nu facem politică pe un subiect social grav.
afectează. Ca banul să urmărească pacientul. Eu vă întreb dacă banul urmărește pacientul. O secundă. Dacă banul urmărește pacientul, și eu sunt perfect de acord cu tine, domn președinte. Când te duci la stat, nu trebuie să dai la radioterapie ca bolnav de cancer niciun leu, dar nu trebuie să-l dai nici când te duci la privat. Și atenție, repet, radioterapia în boala de cancer este, ca laboratoarele, preponderent privată. Iar după apariția acestei legi și intrarea ei în vigoare, domnule președinte, vor fi bolnavi de cancer cărora li se va cere suma cu care să se completeze tratamentul radioterapeutic. Credeți-mă ce vă spun, că știu. Sunt un ziarist documentat. Pe mine mă disperă faptul că vor fi oameni bolnavi în aceeași țară care vor putea beneficia de servicii medicale pentru că au bani sau pentru că merg la stat, și oameni care nu. Știți ce mi-a spus ieri doamna Pintea, domnul președinte? Știți ce mi-a spus Daniele? Nu. În direct la telefon? Decontarea la privat pentru un serviciu medical, ascultați aici, domnul Irimia. Citat din Sorina Pintea de ieri. Domnul Barbu, dacă decontezi o analiză la stat cu 15 lei, aceeași analiză o decontez la privat cu 10, pentru că am crescut salariile la stat. Am rămas să mă uitam la cameră absolut stupefiat și o întrebam, domnul, vreau să vă auziți ce spuneți. Păi cum ați crescut salariile în sănătate pe banii românilor? Pentru că ăia, când se duc la privat, cei 5 lei în plus diferențe trebuie să-i dea prostimea. Eu, că a mărit Pintea și a mărit Dragnea și a mărit Dăncilă niște salarii corecte, ca să nu mai plece medicii în țară, dar n-a spus nimeni, bă, vă mărim salariile, numai că la coplată românii vor contribui, că eu la stat decontez cu 15 lei ca să dau și banii de salarii. M-ați înțeles, domnule Irimia? Domnule Bagu, da? Am înțeles. Ok, cine a împiedicat sistemul de stat să se dezvolte până acum? Cine l-a împiedicat? Mafia, domnule. Vă spun eu cine l-a împiedicat, domnule. Mafia. Dar mă scuzați, am și o întrebare. Cine a împiedicat sistemul privat să se dezvolte? Pentru că eu nu știu să se facă vreundeva într-un spital privat un transplant, de exemplu. Cine a împiedicat sistemul privat să se dezvolte? De ce cele mai costisitoare și mai grele lucruri trebuie să le facă statul, pe care trebuie să-l și hulim, se pare, cel puțin unii, iar profitul trebuie să se ducă la privat? Știți ceva? Domnule, la urmă putem să avem opțiuni diferite, dar anumite realități, am o întrebare alea pentru sunt. Dumneavoastră. Vă rog. Pentru categoriile scutite de taxe la sănătate, cine plătește? Cine plătește pentru copii? Cine plătește pentru militare care scutici? Dar sistemul de sănătate e unul solidar. Pentru că nu putem să fim animale între noi, să lăsăm pe unul să moară pe stradă că n-are bani să plătească asigurare sau că e prea mic copil. Trebuie să se asume. Păi statul își asumă în Constituția asta și în buget. Domnul deputat, spuneți adevărul că banii pe care îi dați la sănătate, așa, sunt banii noștri, ai asiguraților. Sigur că da. Statul dați 0,5%. Dar toți atâta banii statului sunt bani care vin de la cetățeni. Nu, e o eroare. O secundă, domnul Irimia, că să mai uită și copii și învață greșit legile țării. Banii nu s-ai asiguraților, domnul președinte. Banii sunt ai țării. Ăla micul care s-a născut acolo. Domnul, stați un pic. Ăla mic care acum jumătate de oră s-a născut la Polizu, la marea maternitate Polizu, e deja asigurat. Da. De ce? Pentru că noi, în solidaritatea noastră ca popor, îi dăm actul medical gratuit în minutul 1 când s-a născut la săracul. Ce se contribuie? Pensionarii țării care au muncit o viață nu contribuie, da? Și primesc asistență medicală, suntem nebuni. Asta e o chestie de umanitate. Repet, domnul președinte, este jenant. Sunt 6 milioane, m-a corectat FNQ-ul, ascultați-mă un pic că trebuie să iau publicitate, m-a corectat pe bune. Sunt 6 milioane de contribuabili și 18 milioane de beneficiari, domnul Irimia. Ăia la alții care nu contribuie, beneficiază de solidaritatea nației astea, de păcat, necăjită și săracă. Ăsta e adevărul. Bine. Deci statul român spune că ne asigură. Bine, dacă ne asigură statul, atunci vreau să vă spun ceva. Prosteala asta am mai auzit-o și acum la săracul, la Florin, care citește pe bune din Constituție. Știți ce scrie în Constituție? Că statul ăsta ne asigură un trai decent. Vomit. Numai când mă gândesc că citesc dintr-o Constituție a unei țări europene în care scrie vă asigurăm vouă, românilor, un trai decent. Era să zic să mor tu. Dar nu pot că se uită Hergeu la emisiune. Bine, mulțumesc mult, domn președinte. Revenim imediat cu un caz dramatic. Spunea lumea că nu face victime virusul de la Wuhan în România. Ba da, vă face. Presa nu vă spune. Face victime în sistemul medical.
medical, domne, ca să vedeți ce țară, nici n-a intrat, Doamne, apără și păzește să nu intre virusul în țară, că la noi e jale. E jale cu jumare. Mare. Bă, nici n-a intrat virusul în țară și produce victime. O să mergem imediat la Bacău să vedeți despre ce e vorba, până unde s-a putut ajunge cu aberația în România.